Iașul strălucește printre orașele care au o adevărată vocație istorică. Nu aduc în discuție doar preocuparea pentru vestigii. La 2 noiembrie 1941 răsunau pentru prima dată în eter cuvintele "Aici Radio Moldova". Beneficia de sprijinul fostului profesor a tatei, profesorul Ioan Petrovici, care era președintele Consiliului de Administrație a Radiodifuziunii la București. Și el m-a numit crainic la postul de Radio Moldova. E, am mers la treaba aceasta până în 1944. Mărturisesc că sarcina era mai simplă, să spun, dar și mai dificilă. Încă funcția de crainic era exercitată într-un spațiu mult mai restrâns decât acesta care există astăzi și pentru că nu exista niciun fel de comunicare cu lumea în afară de cele trei becușoare care erau pe masă. Alb, roșu și verde. Pentru că eram considerați ca fiind militarizați, pentru că nu aveam voie să părăsăm cabina, indiferent de ce se întâmplă, iar cronometrările se făceau cu mâna. În 1944, vocea destinată scopului a amuțit. În 1956, la 1 mai, este revigorată sub denumirea Radio Iași, funcționând ca studio teritorial fără personalitate juridică, în cuprinsul radiodifuziunii române, așa cum se întâmplă și astăzi. Între 1984 și 22 decembrie 1989, regimul Ceaușescu i-a anulat dreptul de a emite, precum în cazul celorlalte posturi teritoriale. Am vrea să credem că Radio Iași a însemnat vocea autorizată a Moldovei, salvarea de la uitarea unor clipe fără egal, gesturi și trăiri, sincerități debordante, oameni născuți pentru a se dărui. Am vrea să știm că fiecare zi presupunea râvnă, responsabilitate, un uriaș efort de voință. Tragem speranța că de fiecare dată Radio Iași a renăscut din propria ei cenușă, că vocea a fost auzită tot mai clar și mai folositor oamenilor în slujba cărora ar fi trebuit să se implice cu toată ființa sa. Să ne întâlnim mereu, să nu uităm unii de alții și să nu uităm niciodată azi ce am spus ieri. Toți sărbătorim 7 decenii de existență. În clipa de față, la împlinirile și neajunsurile unui post de radio cu 2 plaje de audiție, pentru oameni având profil diferit, obiceiuri de ascultare diferite, cu încadrare în prevederile legislației radioului public, contribuie diferențiat jurnaliștii grupurilor de producție, emisiuni informative și emisiuni muzicale de divertisment. Personalul auxiliar însumează peste 50% din organigramă, se adaugă, în mod fericit, susținerea profesională a colaboratorilor și freelancerilor, chiar dacă aceștia nu pot fi angajați. Radio Iași, lider de piață și în același timp cea mai importantă organizație de presă din Moldova, se adresează locuitorilor din județele Bacău, Botoșani, Galați, Iași, Neamț, Suceava, Vaslui, Vrancea, dar și din Brăila, Buzău, din Republica Moldova și Ucraina, lumii globalizate a internetului. Separarea plajelor de audiție AM/FM s-a impus ca efect al politicii privind scăderea mediei de vârstă. În FM sunt abordate segmentele mai tinere de populație, diminuându-se riscul pierderii altor categorii prin reconstrucția AM-ului. Fiecare plajă a primit proiecția unei grile de programe adecvate, pornind de la nevoile și așteptările publicului vizat, exprimate în și prin studiile naționale și regionale, a devenit solubilă chestiunea găsirii unor formate care să se adreseze în aceeași măsură segmentelor tinere, cât și segmentelor cu vârstă mai ridicată. Schimbările, atât de fond cât și de formă, în ceea ce privește politica editorială, precum și eforturile depuse la nivel de promovare, se concretizează într-o imagine din ce în ce mai bună pentru Radio Iași, care ajunge să fie perceput drept postul preferat al celor mai mulți ascultători din Moldova.
Contează fiecare zi, fiecare oră, fiecare minut, dar mai ales fiecare om. La Radio Iași Clasic, 1053 kHz, bună dimineața, agenda publică prin Moldova, economica, Info Nord-Est, pasiuni, sănătate sau infoturism, Moldova turistică, martori și polemici cordiale, la ordinea zilei, dedicațiile muzicale, teatru scurt, repere în istorie, convorbiri literare, arta spectacolului, tradiții, suplimentul de cultură, muzica de tonomat, fotbal, Liga a doua sau colocvii muzical sportive, sinteza săptămânii, 60-70-80, fonoteca de aur, albume de colecție, liturgia romano-catolică, pelerinaj și liturgia ortodoxă, satul românesc, suflet de copil, muzica tinereții, sport, desăvârșesc programul undelor medii. La Radio Iași FM 90,8-96,3 MHz avem muzică, punem tot felul de întrebări, oferim răspunsuri în bună dimineața, formula magică, doar fapte, fiecare zi pierduți în trafic, facem lobby pentru promovarea imaginii proiectelor, intereselor locale și regionale, dedicațiile desemnează un brand, orizontala culturală atinge înălțimea scontată, programăm întâlniri speciale în Alo Europa, întocmim un clasament al preferințelor, Top Radio Iași, vă dăruim parada succeselor și culorile nopții. Radio Iași FM emite 24 de ore din 24. Pentru a putea fi comunicată și adresată, cultura nu mai trebuie privită sectorial, compartimentat, izolaționist, ci transversal. În mai 2008, piața Palatului Culturii din Iași a fost arhiplină. Radio Iași a onorat condiția partenerului, iar Goran Bregović ne-a acordat un interviu. I'm Goran Bregović and you're listening to Radio Iași. Nicu Covaci, invitat de Radio Iași, a dezvăluit câteva dintre gândurile sale, considerând că muzica vine din suflet, atrage publicul și, după mulți ani de existență, Phoenix. Credeți-ne că a cânta într-o formație atâția zeci de ani înseamnă enorm de mult. Înseamnă și efortul, înseamnă și satisfacții foarte mari. Și totul se petrece mai repede și mai intensiv. Sunt grăbit, mai am de lucru. Ne-am delectat cu evoluția grupului Uriah Heep, cu interviul organistului Phil Lanzon despre omul obișnuit din spatele vedetei rock, aflat într-o țară tristă, plină de umor. You're listening to Radio Iași, and this is Phil Lanzon from Uriah Heep, and I'm wishing you all the best in your life. Bad Boys Blue a concertat pentru prima oară în România, iar Radio Iași, adevărat coorganizator al evenimentului, a avut drepturi de difuzare exclusive. Greetings Iași! I'm John. I'm Carlos. We are Bad Boys Blue. Loving you is my nightmare. You're listening to Radio Iași. Yes. I'm still in love with you. Sâmbătă 1 noiembrie 2008, publicul a avut parte de un concert extraordinar, un eveniment aniversar cu doi sărbătoriți, Direcția 5 și Radio Iași. Fiecare și-a primit răsplata, publicul, artiștii, organizatorii. Dovadă, nu trecuse un an și am preluat responsabilitatea evenimentului din 27 mai 2009, iar transmisia video live pe internet, adresa www.radioiași.ro, ne-a apropiat și mai mult de partea tehnologică a vremurilor pe care le trăim. Foarte frumos. Informațiile se regăsesc și pe adresa noastră de internet radioiași.ro, pe care foarte mulți oameni l-au aplaudat. Pentru oamenii care ne ascultă acum, toate cele bune, să fiți sănătoși și fericiți. Vă mulțumim foarte mult. La mulți ani fericiți. E ceea ce-ți doresc. La mulți ani, la mulți ani, la mulți ani primiți. Probabil că nimeni nu și-a imaginat scenariul, cu atât mai puțin să vadă Radio Iași în rolul de organizator al unui eveniment first class, Smokey.
thank you so, so much. Before we go, we'd like to give our thanks to the radio station here. Thank you very much indeed, guys. Radio Yes! Helping us out. Thank you for helping us. Thank you. Mark Singer, let's go! A culminat cu organizarea concertului de Crăciun susținut de Johann Strauss Ensemble. Curăm ascultându-i pe alții, recunoscându-le spiritul, ajungem la cel mai grandios spectacol folcloric organizat vreodată în Moldova. Crize de sărbătoare, auzea Moșioană și arcăpașă, uite așa La sălbată, flăcăoașă, ia ca așa Muzica trezi mai tare, uite așa Moșioană are scapare, ia ca așa Hei, hei, scângărașul satului Hai la cop și ia ca așa Lasă gândul locului Hai la cop și ia ca așa Trage struna și subțire Hai la cop și ia ca așa Sânja și șelicoptile Hai la cop și ia ca așa I-am trezut Prin Radio Iași, corul Juvenes Ecclesiae a cântat în decembrie 2009 Bucuria Nașterii Domnului. Radio Iași sprijină artiștii tineri, jazz, blues, Dixieland, în turneu Opus Band, înregistrat audio și transmis video live pe internet. Tot în decembrie 2009, grupul Millennium din Chișinău susținea ideile noastre despre sărbătorile de iarnă, sprijinind Basarabia și oamenii importanți ai Ținutului de peste Prut. Radio Iași îmbrățișează cele mai diverse genuri muzicale. It all depends on how it's done. Say it, whoa! Oh.
Sâmbătă 22 mai 2010, în grandiosul hol al blocului de producție Radio Iași, publicul a văzut și a ascultat concert Bossa Nova cu Bogdan Pleș din Brazilia. Desesperadamente e cada verso meu será pra ti dizer. Radio Iași, ca partener media al operei, a transmis concertul Muzică, Mister, Apă din iunie 2010. Legendarul grup Scorpions a susținut un concert la Chișinău, Republica Moldova. Radio Iași, partener media unic pentru România, i-a avut ca reprezentanți pe George Vangu și Andrei Scriblac, relatări, reportaje, interviuri, foto și video. Vezi secțiunea evenimente a site-ului www.radioiași.ro. Ora 16, Cameral și Coral, la Catedrala Romano-Catolică Sfânta Maria Regina. Concert susținut de corul Juvenes Ecclesiae de muzicieni ai Filarmonicii Ieșene. Ora 17, Casa de Cultură a Studenților Iași, muzică folk. Cu Ducu Berții. Ora 18, Casa de Cultură a Sindicatelor. Spectacol extraordinar de muzică populară. Hai veniți din toată țara, că va cânt cu inimioară. Noiembrie, ora 20, sediul Radio Iași din Lascăr Catargii numărul 44, recital Millennium. Fă-ți o strică lampa mare să te văd, să te săruci, strânge-mă în brațe tari, să rămână satul mult. Marți, 7 decembrie 2010, în bloc producție Radio Iași, a avut loc lansarea albumului Deschideți porțile mari, al interpretei Elena Mândrescu. Lansarea a fost suprapusă dedicațiilor, orele 18:20, un adevărat brand care adună zilnic unul din trei ascultători de radio din regiunea Moldovei. Și de bine și-am intrat, ia ca m-am pus picântat, picântat și pijucat, i-am tai de da. Funcție de logica sărbătorilor, a inimii, a sensibilității, a liniștii, sâmbătă 18 decembrie 2010, la Institutul Teologic Romano-Catolic, Radio Iași Clasic, Radio Iași FM, www.radioiași.ro, transmisie video live, au lucrat pentru încântarea publicului. Hac Nocte. Radio Iași și Colegiul Național de Artă Octav Băncilă a organizat sâmbătă 22 ianuarie 2011 în sala Colegiului Octav Băncilă concertul Glasurile Unirii. Au participat elevi laureați ai concursului Emanuel Elenescu, ediția a 20-a, găzduită de liceul Victor Brauner din Piatra Neamț. În 1 martie 2011, bloc producție Radio Iași a fost pretextul cel mai potrivit pentru a aduce în jurul mesei rotunde scriitori, critici literari și invitați din România și din Republica Moldova, la prima ediție a Festivalului Internațional de Literatură pentru Copii, Ion Crangă. Marți 8 martie 2011, la sediul din Lascăr Catargii numărul 44, cu ocazia Zilei Internaționale a Femeii, spectacolul Melodii, Melodii a fost un dialog al generațiilor. Constantin Florescu și Teodora Manolache, speranța muzicii ușoare românești. Oriunde te duci, oriunde aș pleca, județ, județ.
Am sărbătorit și zilele pascale la Radio Iași. Sâmbătă 16 aprilie 2011, ansamblul folcloric de copii și tineri Balada Bucovinei a prezentat un spectacol cu regie de mișcare, sunete, lumini și citire din Triod. Am efectuat transmisiuni de la Festivalul Ouălor în Condeiate, Moldovița, în Ziua Floriilor. Prin copiii din Vama, județul Suceava, am înțeles de ce încondeierea desemnează o artă. Miei din aluat, cozonaci, pască, diverse dulciuri, figurini de ciocolată, toate amenajate în jurul Ieslei Domnului, au întâmpinat luni 18 aprilie Iepurașul. Acesta a venit pentru un spectacol în interpretarea grupei Arta Mânuitorului de Păpuși de la Universitatea George Enescu din Iași. Marți 19 aprilie 2011 am adunat culori și sunete. Corul Mira al Bisericii Sfântul Nicolae Domnesc și corul Juvenes Ecclesiae al Catedralei Romano-Catolice ne-au dăruit lumină. Miercuri 20 aprilie 2011, tot în bloc producție Radio Iași, Alina Manole și invitații săi au interpretat fenomenul folk jazz sub luna pătrată. Tu cu norii roz sau mov, eu cu soarele în pantof. În ziua de 3 mai 2011, la Casa de Cultura Studenților Iași, am atins o altă performanță, transformând concertul de binefacere Povestea unui cântec, Costel Busuioc, într-o reușită deplină. Marți 31 mai 2011, în bloc producție Radio Iași, am organizat spectacolul Copiii Muzicii. Au interpretat copii și elevi din Iași, Dorohoi, Botoșani, Bârlad. Spectacolul a fost desăvârșit de Academia Show, Mini Parada Modei și un număr de iluzionism cu Vasile Vajoga. În seara de 13 iunie 2011, la concertul din bloc producție Radio Iași, Jake Schulman-Ment, un tânăr violonist din New York, a reunit un ansamblu original pentru turneul din România, Romanian Klezmer Tour, în deschidere Orchestra Rapsozii Botoșanilor. Am dat startul primei ediții Elegance Tango Festival Iași 2011. Conferința de presă cu participarea maestrilor internaționali ai tangoului argentinian, Vilma Vega și Fernando Gallera, din Buenos Aires, a avut loc la sediul nostru, miercuri 28 septembrie 2011. În perioada 22 octombrie-2 noiembrie 2011, verifică-ți sunetul și imaginea, dar mai ales inima. Radio Iași împlinește 70 de ani și se cântărește în diversitatea genurilor. Sâmbătă 22 octombrie, ora 19, la Biblioteca Centrală Universitară Mihai Eminescu din Iași, recital de lead și poezie eminesciană. Tenor, Daniel Magdal, Germania. Pian, Adina Lupașcu, Opera Națională Română. Sergiu Tudose, societar al Teatrului Național Vasile Alexandri. Marți, 25 octombrie, ora 18, în bloc producție Radio Iași, spectacolul fanfarelor. Muzica militară a garnizoanei Iași, fanfara 10 Prăjini, fanfara de la Chitriș. Miercuri, 26 octombrie 2011, ora 17, în bloc producție Radio Iași, corul Apostolii, dirijat de preot Mircea Stoleriu și moment coral instrumental romano-catolic. Azi vă spun și eu. Joi, 27 octombrie, ora 18, în bloc producție Radio Iași, Mircea Vintilă susține artiștii ieșeni. Balaci, în urmă vine Bereni. Vineri 28 octombrie, în seara campionilor mondiali, retrăim momentele de glorie ale fotbalului românesc. După 28 de ani pe Magic Stadium, onoarea de a revedea la Iași legende în viață ale României și ale Italiei.
Vă dăm întâlnire cu actorii pe care îi îndrăgiți. Sâmbătă 29 octombrie, ora 17, în Casa de Cultură a Studenților, Draga Olteanu Matei. No, ia, testează-i o țără ponderabilitatea, ia să no. Duminică 30 octombrie 2011, de la ora 18, în bloc producție Radio Iași, dramatizare Eficiența, după Aldo Nicolai. One Woman Show, Georgiana Elena Popan. Și ascultați Radio Iași. Luni 31 octombrie 2011, în culorile nopții FM, retransmitem concertul Guess Who. Marți 1 noiembrie și miercuri 2 noiembrie, începând cu ora 18, la Casa de Cultură a Studenților din Iași, reunim 60 de interpreți de muzică populară din județele Moldovei, din Brăila, Tulcea, Buzău, din Republica Moldova. Promovăm succesul. Concerte și spectacole pentru publicul nostru. Radio Iași. Nevoia de a fi în legătură cu lumea.